Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Celina să trăiască, Celina să trăiască, la mulți ani. Bună seara, bună seara și la mulți ani pentru sărbătorita noastră de astăzi, Celina Gherghelaș. Dacă meu tot trebuie să mi-l dai, nu? Da. Celina, mulțumesc. O să te las să primești florile și cadourile de la colegii din platou. Până atunci să eu zic că... Să adică pleacă tortul? Da, da. Da, tortul va pleca la un loc mai răcoros. Parcă e prea frumos ca să... O să-l degustăm la finalul emisiunii. Eu până atunci o să zic bună seara telespectatorilor noștri. Și bine ne-am regăsit și în această seară de marți, 11 iunie. Acum o sărbătorim pe Celina Gherghelaș, buna noastră colegă și prietenă de cântec, o colaboratoare fidelă a Rapsodiei TV. Vreau să le mulțumesc și să prezint colegii mei din regia de emisie, Cristina Clara Condurachi, Mircea Brehuiescu, iar din spatele camerelor, Dumitru Brehuiescu. Și așa cum am spus și în această seară, ne-am adunat aici câțiva prieteni și colegi de aici, Linei Gherghelaș, pentru a o sărbători. În acest timp, ea deja primește florile și cadourile de la colegi, pentru că așa este frumos la zi de naștere să primească o floare în dar, după care, bineînțeles, va începe petrecerea noastră din această seară. Avem oaspeți de la Suceava, Iași, Botoșani, așadar va fi o petrecere pe cinste, cu melodii frumoase dedicate sărbătoritei noastre din această seară și, bineînțeles, pentru dumneavoastră, telespectatorii noștri fideli. Așadar, o lăsăm încă pe sărbătorită să-și primească cadourile și florile. Dragi colegi, cei care deja v-ați făcut datoria, o să vă poftesc să luați loc pentru a ne putea desfășura emisiunea în cele mai bune condiții. O să mă retrag și eu aici la locșorul de prezentare. După care o să cântăm și o să petrecem o oră, două ore, atât cât o să ne permitem. Așa, o să te rog, Celina dragă, da, o să iei loc acolo pe scaun. Bună seara, Celina Gherghelaș, încă o dată îți spun și bine ai venit, bine ai revenit în Casa Rapsodiei TV. Tu, aproape de fiecare an, ții să sărbătorești ziua de naștere aici la Rapsodia TV, înconjurată de prieteni și colegi dragi. Da, la mulți ani. La mulți ani din mulțumesc. Partea colectivului Rapsodia TV, la mulți ani spun din partea tuturor colegilor mulțumesc de platou. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc pentru invitație, chiar dacă a trebuit să vă țineți mai mult de capul meu. Mulțumesc totuși, Cristina, că m-ai ținut o oră jumătate la telefon ca să mă convingi. Mulțumesc. Acum nu trebuie să dai totul din casă. Ba, mai dau câteodată. Mulțumesc, dragi colegi și prieteni, mai tineri și mai puțin tineri. Mulțumesc tare mai mult. Mai cu experiență. Casdeni, da, sigur că da. Să știți că eu nu plâng, dar curg pe aici lacrimi fără siriu, dar nu sunt lacrimi, de fapt. Cald. Aia e. Ce să facem? Da. Dar trebuia să spun Maria ceva, că nu se poate altfel. Da, atât. Eu vreau să vă mulțumesc tare mult și atunci când voi fi chemată, voi veni cu drag și când mă veți chema și voi la fel. Și, na, ce să mai zic mai departe? Anii trec, da, Celina, am destui... Dacă vrei să spui numărul de ani, poți să o faci, dacă spun, nu... Eu dau tot din casă. 67 de ani fac marți. Adică mulțumesc. Astăzi, marți, sigur, la mulți astăzi, ani. Da, da. La mulți ani, Celina Gherghelaș, încă o dată. Ești tânără.
La 67 de ani ești nărășit neliniștit, auzi, spune doamna Maria Costioaia. Da, ea știe. Da, ești neliniștită, putem spune că tu ești mereu într-o continuă activitate. Ai mai ținut să-ți mai faci câteva melodii noi. Acum știu că ai o colaborare frumoasă cu Centrul de Creație, pentru că tu ești foarte dibace în Ale Cusutului și ai acolo la Centrul de Creație câteva femei câteva dornice, doamne, da, câteva doamne dornice să sigur că da, afle uite, așa din painele cu una din ele este Elena, abia a venit, ea mai nouă, cea mai nouă de fapt, așa, și bunica lui Sebi, lui Sebastian, la fel, ea mai veche, ea a terminat deja două costume lui Sebastian, o cămașă pentru ea. Eu sunt foarte mulțumită de faptul că ele vin și învață acest lucru frumos de mână. Pentru noi este ca o terapie. E ca o terapie, nu trebuie nici pastile, nimic. Dacă te-ai apucat să coși ceva, să croșetezi, altfel trece timpul și exact o terapie te scoate din toate bolile. Așa. Așa este, da, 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 da. De altfel, și mai ales... fata Cornelie este psihoterapeut la București, fina mea, da, și am învățat-o să și ea și-a cusut singură ea, a terminat-o acum vreo săptămână, mi-a trimis poză și vrea să facă la București, acolo la ea unde lucrează, ceva cu treaba asta, să adune niște femei care vin la ea la psihoterapeut și să facă treaba asta, că e terapie. Da. Să știi că Celina... Măriuța, dacă vrei, așa, eu știu la București, duc acolo. Lasă București cu sătul de el. Și mie mi-a făcut o cămașă. Da, ea, la majoritatea colegilor a cusut și catrințe. Nu, și... mă, că nu, că Măriuța vorbește acum, nu știu, ți-o dat cumva pe picul în rachiu? Numai că eu nu beau, aia este. A, n-am știut. No, e săraca, spune să-i fac, dar nu a două mâini, așa este să-ți vai de capul lor. Nu să-mi facă, să-mi repare, am cămiși două cămași foarte vechi și i-a spus, tu, vii și eu cu cămașa așa să-mi o repari. Zis, dar n-a adus-o, nu, ea a spus numai. Da, dar n-ai zis nimic. Mă, n-ai zis nimic. Da, cu programare la Celina Gherghelaș. Da, numai programare. Deci, Celina, eu programare o fac de vreo 3 ani și faci costume populare de la A la Z și recondiționezi cele vechi. Da, am să mă mai las pentru că deja e prea mult. Ei, lasă, cum să lasă, mie care mai faci. E mult de lucru și parcă nu mai am răbdare. Acum... lucrul acesta te ține așa în formă și într-o perfectă stare așa de... Dar mă țin în formă, tânără și neliniștită. Așa. O să te las puțin, Celina, și o să prezentăm colegii noștri de astăzi și începem de aici, din stânga mea. Bună seara, doamna Maria Costioaia, și bine ați revenit la noi aici, la Rapsodia TV. Și mă bucur faptul că ați reușit să veniți așa și la mine în emisiune. Eu am mai fost la tine în emisiune. Ați mai fost, dar mai de mult. Păi cine a fost mai harnic? Cine a bucurat mai... Bine, da, bine ați venit, doamna Maria. Acum lăsăm gluma la o parte, da, sigur. Da. Eu mulțumesc frumos că și tu ai insistat, Celina mai puțin, dar vreau să știi de la mine că am venit pentru tine și pentru Celina. Mulțumim frumos, doamna Maria Costioaia. Doamna Celina Maria... e prietena mea, care îmi dă tot timpul telefoane de loc, eu îi dau. Și nu puteam să o refuz. Eu nu știam, dar de Carmen, agentul secret. Doamnă, da, a venit doamna Celina. Nu am văzut, zic că Celina la mine, zic, și eu nu știu. Ce, păi, când a fost la știți dumneavoastră, când anul trecut. Hai, atunci să merg. Doamna Maria. Oricum veneam, să știi. Hai că nu vorbesc acum, mult. Acum, o urare pentru Celina. Eu ce să-i urez decât multă, multă sănătate, ca să avem noi nevoie la tinerețea noastră. Așa. Și multă sănătate și tot binele din lume. Și măicuța Domnului să o binecuvinteze pe ea și pe toată familia ei, copii, nepoți și Maria. Mulțumesc frumos, Măriuța mea dragă, tu știi că eu așa spun, Măriuța, mulțumesc tare mult, mulțumesc că ai venit de la Iași până aici, pentru tine a fost un efort totuși, dar lasă că trece, ai să vezi că mâine nu mai e nica. Doamna Maria Costioaia, la tinerețea dumneavoastră încă vă țineți bine. Băi, mulțumesc, sunteți, Dumnezeu! Sunteți așa, într-o continuă mișcare, pentru că vă văd pe aici, pe acolo, mergeți cu colegii mai tineri și participați la diferite emisiuni, filmări și așa mai departe. Adică aveți activitate și asta este foarte bine. Celina a primit cadou de la mine și de la Martina. Deja, uitați că mi-ați aruncat mingea la fileu, deja sărbătorita noastră a primit florile și cadourile, se văd aici pe masă, lângă masă, și dumneavoastră, bineînțeles, ați oferit un cadou foarte frumos. Ce am putut și eu cu Martina. Așa.
Doamna Maria, eu vă mulțumesc și eu foarte mult. Să fii sănătoasă. Și eu mulțumesc frumos, Maria Costioaia. Și când mă mai chem, să știi că sunt prezent. Da. Hai, mult da, țineți un pic microfonul, pentru că dumneavoastră ați ținut așa în ultima perioadă să scoateți piese noi, chiar dacă la tinereța dumneavoastră, așa cum ați spus adineauri, nu vă lăsați. Nu mă încă... las, nu mă las. Vorba cânticului lui Ioana Velicu. Nu mă las și nu mă las. Foarte bine, doamna Maria. Mergeți mă, înainte, pentru că mai aveți de spus. Atâta timp cât mie merge vocea la sigur. 78 de ani, ca să știți, pe 24 august, dar să nu mă chem că nu vin. Așa. Mulțumesc. Doamne ajută, doamna sănătate Maria. Sănătate. Mulțumesc și sănătate multă vă dorim. Eu le doresc la toate fetele astea tinere să le meargă vocea cum îmi merge mie. Doamne ajută, la toată lumea. Mulțumim, doamna Maria. O să dăm microfonul mai departe. De la Iași, Carmen Macovei, bine ai venit, draga mea. Bine v-am găsit și bineînțeles că am venit cu mult drag. Doamna Celina știe că, nu știu, între noi a fost așa de ani de zile o chimie, îmi este foarte dragă. Da. Și nu, deci culmea, nu mi lucrase nici o cămașă, nici o ie. Pur și simplu am îndrăgit-o. Mi-am atras așa. Da, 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 ca suflet, ca om, mie ca artist. Mi-a plăcut stilul tău și... Da. Și da. Nu aveam cum să lipsesc. Chiar... Deci chiar dacă e așa pe nedormite, pe... Așa pe nedormite, tu da. Ai cântat la evenimente de sâmbătă până marți și totuși ai ținut să fii în această seară alături de Celina da. Gherghelaș. Și vreau să-i urez sănătate multă, mulțumesc în primul rând, mult, Armin, și să dea Dumnezeu ce are nevoie, pentru că El știe ce avem noi nevoie, noi așa cerem, este, dar este. El știe ce e. Te bucur de băiețelul bun. Tău, să aibă succes când ne merge, tu nu mai zic, dar oricum ai succes, pentru că vocea ta este extraordinară, știi că mi-ești dragă și cu, ca voce și ca om. Da, ca om este, da. Este o domniță foarte modestă, da. Cu o voce mulțumesc. Frumoasă și dacă tot da. Am ajuns la acest capitol, te rog în două, trei cuvinte așa să ne spui ce mai faci pe plan muzical. Ce să fac? Am un lucru, noi proiecte, așa cum ne place nouă, chiar dacă nu multe, mai puține, mai bine mai puțin și mai analizate bun. Și sper să iasă un proiect din ce în ce mai bun și mai de calitate. Bine. Tot cu orchestra Mugurel din Chișinău. Contează ca tu să fii mulțumită, tu cu tine și restul așa nu mai contează. Mulțumesc frumos, Carmen. Este exigent cum drag. În ceea ce face, este mă străduiesc, exigent, da, mă străduiesc da. Pentru că eu un bine și cu... rolul de mamă și cu viața de familie da. Și cu altele. Da, mai departe. Bună seara și bine ai revenit. Bună seara și bine v-am regăsit. Tudoreanca noastră dragă, Alexandra Andronic, un copil foarte talentat, da. Celina, ea colaborează foarte bine și cu frumoasă. Centrul creație, de creație da. Din, da. Din Botoșani. Da. Ai terminat școala populară, că nu mai știu, da. Da, cred că ai terminat școala populară. Vei participa zilele acestea la un concurs, așa pe scurt, da? La AMA Music Star. Am înțeles. Succes îți dorim cu toții, Alexandra, și dacă mulțumesc. Vrei să-i spui ceva Celinei. La mulți ani, multă sănătate și fericire. Mulțumesc tare mult, draga mea, să fii sănătoasă, să ai succes pe unde mergi și în toată viața ta. Mulțumesc frumos. Succes să ai. Să ai numai bucurii. Mulțumesc. Alexandra și la școală și pe drumul cântecului. Mai departe, un alt tinerel, Rareș, Morusac, am zis bine? Marusac, da. De fiecare dată greșesc numele. Da. Dar Rareș? Bună seara și bine v-am găsit. Doamna Celina, vreau să vă urez un sincer și călduros la mulți ani. Toate dorințele să fi se îndeplinească și să aveți bani, noroc, tot. Mulțumesc frumos, Rareș. Da. Un copil mulțumesc, talentat, și tu Rareș. Mulțumesc și tu să ai succes, știu. Mulțumesc. Știu. Ai terminat deja școala populară de arte? Tu încântai Hora Moldovenilor, nu? Da. L-am auzit cântând Hora Moldovenilor. Foarte bine. Mulțumesc, Rareș, pentru prezență și mai aveți puțin cu școala și intrați în vacanță, în vacanța mult așteptată. Da. Mulțumesc. Mai departe, tot de la Iași, Martina Dumitrașcu, bine ai revenit, Martina. Bună seara și bine v-am găsit, vă mulțumesc din suflet pentru invitație. Aș dori să-i urez doamnei Celina un sincer și călduros la mulți ani, multă sănătate și succes pe planul muzical, cât și pe planul mulțumesc, Martina, mulțumesc tare mult că ai venit. Ai făcut și tu un efort, ca și Maria și Carmen, și ați venit de la Iași, de la 100 și ceva de kilometri. Mulțumesc tare mult. Da, Martina stă pe lângă așa, pe lângă doamna Maria, pe lângă Carmen Macovei și cu siguranță ai multe de învățat de la aceste două doamne, Martina. Da. Ușă învățat. Da. Doamne ajută! Mulțumesc, Martina, pentru prezența ta în emisiune. Vă mulțumesc și eu. Cu drag.
Bună seara și bine ai venit, Vasile Ostafi. Bună seara, bine v-am găsit. Prietenul tuturor. La mulți ani, la mulți bani, să fii sănătoasă. Mulțumesc. Să te înconjori de oameni frumoși și pacea să domine în casa ta și alături de familia mulțumesc ta frumoasă. Mulțumesc, pacea o să domine, că sunt numai eu singură. Da, eu nu m-am are referit, cine să se eu m-am referit la, și la copiii tăi și la nepoții. Da, mulțumesc nepoții pentru ajutorul pe care mi-l dai, de câte ori ți-l cer. Ești un băiat de nota 10, deci săritor și binevoitor și mulțumesc. Acum ai să mă faci să roșească, nu-i bine. Nu-i cazul, la mulți ani încă o dată să fii bine. Un prieten adevărat, dar nu te grăbi să dai microfonul, Vasile. Un prieten foarte m-a nebunit la telefon. M-a nebunit. Mă mai ia și la mișto. Ca să veniți. Schimbă vocea și eu ca să veniți. E, înseamnă, am o nuntă. Doamna Maria, să știți că eu am o nuntă, vreau să veniți să-mi cântați. Dar cine sunteți? Eu sunt la Târgu Frumos. Aoleu, zic. Păi de lângă mine, de la Costești. Da, și eu nu mai cânt. I-a zis, femeie adevărat, lui. Înseamnă că este un actor bun, doamna Maria. Da. Și l-o buc și trâsul și o încep să... A, ce-a fost? A, tu ești. Nu vă mai spun. Numai dumneavoastră știți. Și i-am făcut... Da, Vasile Ostafi, am mai spus de foarte multe ori în fiecare emisiune, ai avut așa o ascensiune, wow! Norocul a făcut ca să am oameni alături de mine, la fel cum e și Celina, cum e și doamna Maria Costoia, că tot mă trage cu ochiul la mine, chiar dacă ea nu a vrut să cânte la nuntă la doamna, dar eu vă lau, doamna Maria. O să cânte în această emisiune, da, pentru Celina. Da. Dar la care nuntă trebuie să... La aia de la Târgu Frumos, doamna Maria. Da, mulțumesc frumos, Vasile Ostafi. Da, și o persoană dragă, nouă, prietenă comună, mie și Celine Gherghelaș, Cornelia Ștefan, bine ai revenit în emisiunea noastră, după bine ai revenit timp, acasă, timp, da. Bine ai revenit în România. Bine v-am găsit, dragile mele, v-am regăsit. Abia am de o săptămână am venit din Italia și sunt foarte bucuroasă că în acest an sunt prezentă la ziua cu mătrei mele, Celina Gherghelaș, pentru că de fiecare dată nu eram încă sosită în țară când era ziua și îmi părea atât de rău. Hai să mă întorc către telespectatori. Bună ziua, bună seara tuturor! Vreau să-i mulțumesc din suflet cu mătrei mele că mi-a botezat fata, pe Adelina, ca să, cine nu știe, este cu mătra mea. Și am venit cu mare drag din Bucovina, de la Câmpul Lung Moldovenesc, în această seară frumoasă, să o sărbătorim pe cu mătra. Liliana Savin, tu știi că noi am fost trei colegi la Școala Populară de Artă, acolo ne-am cunoscut, deja cred că lumea știe de am repetat. Așa. Mă bucur că sunt într-un cadru așa frumos cu tineri, cu oameni de valoare și de omenie. Colegi, vreau să-i spun la mulți ani cu mătrei mele dragi, să fie sănătoasă și așa cum o știe toată lumea de viață, de treabă, cu mătra la mulți mulțumesc, ani. Mulțumesc, mulțumesc, mătra, mulțumesc că ai venit și tu de la Câmpul Lung. Poate nu vii vara asta la Câmpul Lung Moldovenesc. Promit că vin, promit. Îmi iau o vacanță și vin. Ne-a pus țuica, poate fi afinata, că eu nu fac țuica, fac afinata. Cornelia Ștefan, cred că ți-era dor să cânți. Bine că tu ai activitate și acolo în Italia, că tu ai dublă cetățenie. Da, eu sunt ca păsările călătoare. Iarna plec în țările calde și vara mă întorc acasă. Da, am activitate și acolo. Și acolo și aici. Asta acum am venit aici. Este să... de bine. De bine, mulțumesc lui Dumnezeu, să fim sănătoși, să putem onora ce este. Mulțumesc, mulțumesc, Cornelia Ștefan. Cu drag. Mai departe, bine ai revenit, bună seara, Elena Ailincă. Bună seara, bine v-am găsit. Mă bucur să mă aflu aici acum, în acest moment, să o sărbătorim pe doamna Celina. Un om minunat, nu o cunosc de foarte mult timp, dar este o persoană foarte pozitivă, amuzantă. Foarte amuzantă, săritoare, așa da, la... Da, să mă vezi și nervoasă. Da, bă, nu contează. Deci găsiți, deci din orice moment din ăsta mai neplăcut, dacă găsim și o chestiune amuzantă, trecem foarte bine. Așa este, așa. Sunteți, da, și așa vă păstrați tonusul, așa vă păstrați. Da, dar eu nu sunt mult mânie, eu mă enervez păi pe moment e. Și îmi revin imediat. Imediat, da. Gata, așa, mă bucur că ne cunoaștem. Da, cred așa. Că tot aici, la... într-o emisiune, v-ați cunoscut. Aici, da, și tot aici da. Am legat da. Cu cursul de cusut și ne întâlnim acolo. Mai mult pe, eu pentru socializare, că da. Câteva cruciulițe da. Fac acolo, doar pentru ca să mă, da. Să mă simt bine și să mă deconectez de la așa. Vezi, la exact ce spuneam eu, terapie. Exact, terapie, da, pentru mine este terapie. La mulți ani, mult mulțumesc, sănătate, Elena, tot așa mult. Frumoasă și mult plină de viață să fiți în continuare. Mulțumesc. Mulțumesc și eu, Elena, mai departe. Din generația mai tânără, Nicoleta Dumitriu, bine ai revenit, Nicoleta. Bună seara și bine v-am regăsit. Ai venit cu mare drag la invitația mea și a Celinei Gherghelaș. Am ținut să vin la doamna Celina
să-i urez cele mai frumoase urări, un sincer și călduros la mulți ani. Mulțumesc mult, mulțumesc frumos. Și liniște și eu îți doresc succes pe drumul cântecului și în viață. Mulțumesc. Să găsești un băiat frumos. Și a găsit și băiat și are și copil. Ba, da. Nicoleta, da, sigur. Wow, wow, să trăiască. Am rămas urmă, nu că eu acum dacă nu, eu stau chiar cu știrile, sunt în urmă. Este din tânăra generație, dar puțin mai... Da, deja e așa. Să trăiască copilașul și soțul, să-l ții din scurt, că de altfel... O cameră razna. Da, așa mulțumesc. Fapt. Mulțumesc, adică tu ce Nicoleta? Spui da, de unde știi? La fel, Nicoleta, ai început și tu frumos o activitate artistică fructuoasă. Mergi să cânți pe la evenimente, nu știu, concursurile și festivalurile, dacă îți sunt pe placul tău, da, acum la... mai mult cu evenimentele. Așa. Doamne ajută, Nicoleta, să fie bine pentru toată lumea. Mulțumesc. Și îți mulțumesc pentru prezență. Mulțumesc și eu. Mulțumesc frumos. Mai departe. Cu nerăbdare acolo așteaptă și cu... Dar ce cu minte, ce stă, cu minte, mă mir, nu știu și cum. Și examinează așa pe toată lumea. Da, bine, da. Ai revenit, Valentina Tipa. Chiar așteptam să fiu și ultima, că nu mi era o problemă. Mi era drag să ascult pe fiecare și mi este drag dintotdeauna să vă ascult pe fiecare. Fiecare prezent în seara aceasta, la ziua ta, Celina, spune ceva de sufletul tău. Adineauri am auzit, uneori vulcanică, alteori cu umor, alteori cu multă seriozitate. Deci aceasta, prin caracterizarea de până acum, ești tu. Un om normal. Pentru că nu putem fi veșnic fericiți, nu putem veșnic să fim furioși. Cu de toate ești, noi te iubim așa, eu te iubesc și te prețuiesc. Și mulțumesc un amendament mult la toate cele spuse. Că spuneai tu, adineauri, nu m-ai văzut nervoasă, te-am văzut de foarte multe ori, dar de foarte multe ori, la fel de repede îți revii un lucru extraordinar, exact. Tocmai ceea ce ține prietenia exact cu oamenii este felul tău de a gestiona emoția, felul tău de a fi om cu oamenii. Vorbește mulți psihologul. Și da, buni vreau ani. Să spun, da, ea are vorbește tot psihologul, dreptul. Da, sigur. Ea tot dreptul să... Nu, o fac din tot sufletul și știu. Îmi sunt dragi toți cei din seara aceasta. Mă uit la ei și te văd pe tine. Plină cu de toate. Să fii sănătoasă, mulțumesc, voioasă și fericită. Mulțumesc că mult. Mulțumesc, mulțumim, mult, Valentina Tipa Lulciuc. Iar din generația tânără, un băiețandru în clasa 8-a, Sebastian Grosaru, bine ai revenit. Bună seara și bine v-am regăsit. Uite ce voce are. Da. Un viitor... Bariton tenor. Așa. Da, el termină clasa 8-a. Acum da, da. Face parte și din orchestra Mugurelu din Dorohoi, da. Orchestra condusă de domnul profesor Marcel Dupu. Acolo da. Cântă la acordeon, cântă și da. Cu vocea. Sebastian, hai, pentru că tot ai microfonul, ce vrei să faci după terminarea clasei 8-a? Vreau să merg la Liceul de Arte, la Iași, la secția Canto Clasic. Și... Doamne ajută! Doamne ajută. Da, dar de fapt a luat cu 10 toate examenele și-o dat el până acum la Iași. Probele de aptitudini le-am luat la aptitudini, cu 10. Da, cunoașteți da. Foarte bine. De unde păi legătura? Cum? Dar bunica lui vine la noi la cursul de căsut. Am înțeles. Și foarte mândră de el. Și... Sigur. O urare pentru doamna Celina? La mulți ani. Mulțumesc, Sebi. Mulți ani plini de fericire și de mulțumesc, bucurii mulțumesc, și de împliniri. Un copil cu minte, îți dorim cu toții de aici succes la capacitate, mulțumesc. Sebastian. O să ajungă microfonul așa din mână în mână, până atunci o să mergem aici, în partea dreaptă, lângă noi, aici, la câteva fete cochete, aici, toate frumoase și talentate. Bună seara, Ioana Filip, nu, și bine ai revenit. Sigur. Frumuseți am eu în seara asta lângă mine. Copii și tineri și prieteni, unul și unul. Sigur. Bună seara, Ioana Filip. Bună seara și bine v-am regăsit. La mulți ani, doamnă dragă și scumpă, să știți că eu vă iubesc foarte mult, vă prețuiesc și vă admir și să știți că mereu o să aveți un loc în inimioara mea. Știu, Ioana, mulțumesc tare mult, știu că și tu știi că și eu țin la tine, ca să nu faci cu știu că știu că nu, că știu că nu știu cum. Da, mulțumesc tare mult pentru efort, mulțumesc tare mult că ai venit să-mi fie alături și bunica ta dincolo mă ajută cu alte probleme care trebuia să le rezolv eu, dar nu mai am cum.
O domnișoară cu minte, Ioana Pii. Ioana este extraordinar de cu minte și a ținut cont, cu bun simț. Talentată, nici nu mai vorbim, a ținut cont de toate criticile, poate la un moment dat. Ei, oamenii răi critică. Nu, deci au fost critici în care ea s-a corectat. Chiar vorbeam și înainte de a intra în emisiune, au fost niște critici, ea a ținut cont de aceste și a ajuns. Și a ajuns unde a ajuns acum. La alte critici. Da. Ioana, știu că ai fost anul trecut, pentru că suntem în preajma sânzienelor, acuș mâine, poi mâine. Ai fost regina sânzienelor, acel festival de la Suceava. Anul acesta trebuie să astăzi dai mai departe, mai departe coroana. Coronița, așa că vei face parte din acel... Sigur. Felicitări. Și anul ăsta a luat premiul întâi la Bucecea, la Satule festival. Mândră Grădină. Sigur că da. Mulțumesc tare mult. Succes și să ajungi să iei și trofeu de la acest festival. O să le ia, cu siguranță. Da. Doamne ajută. Mulțumesc. Da, la fel o altă, o altă fată frumoasă, o altă gingașă și cu minte și talentată, Denisia Sânduleac. Bine ai revenit. Bună seara și bine v-a regăsit. Vă mulțumesc pentru invitație. Vreau să vă urez la mulți ani multă sănătate, Denisia, fericire și vreau să adaug că sunteți un exemplu de artist și peste asta sunteți un exemplu de om. Mulțumesc tare mult, Denisia, mulțumesc din suflet. Să fii fericită, să fii sănătoasă, să ai succes pe unde mergi. Și o să mergi, că știu că tu mai ai mers pe multe locuri. Da, succes a tot avut pe unde am mers. Am văzut eu acolo, așa ce jucau ei în... Da, dar vreau să-mi spui că acum recent ai câștigat un concurs. Tu ai și o pasiune puternică pentru limba franceză? Da, am participat cu doamna mea profesoară Dobrin Colina. Oh, comment t'appelles tu? Je m'appelle. Da, și ai luat premiul întâi. Am luat premiul întâi, da. Bravo. La un concurs. Bravo, felicitări. Cu școala și la un premiu 2 la concurs pe județ. Pe lângă premiile obținute în domeniul muzical, uite, și la școală ești un elev eminent, foarte bun, ce să zic, talentată, frumoasă și succes pe mai departe. Mulțumesc. Îți mulțumesc tare mult. Ne ajută. Mulțumesc. Mai departe, bună seara, Ioana Pencec. Bună seara și Ioana, bine v-am regăsit. Mă bucur că în această seară pot fi alături de doamna Celina cu minunații mei colegi. Doamna Celina, eu vă urez la mulți ani, multă, multă sănătate și fie ca unde călcați, doar flori să aveți în jur. Mulțumesc, adevărul că îmi plac florile foarte mult. Mulțumesc tare mult, nu, Ioana. Nu, degeaba ați primit atâta. Mă bucur că mi-ați umplut aici, în fața mea sunt atâtea flori, nici nu știți câtă bucurie am când văd o floare. Ioana, știu că zilele următoare vei lansa o melodie. Așa este, voi lansa cea mai recentă melodie. Asta e hora noastră, așa că am Bucovina. Până atunci invit pe telespectatori să se aboneze la canalul meu de YouTube, Ioana Penciuc. Și pe lângă CD mai pregătesc și alte videoclipuri, dar cu pași mici așa și firavi să spun, mă pregătesc și de a doua lansare de CD. Felicitări. Mulțumesc. Când vrea bunul Dumnezeu, atunci va fi. Deja toate, chiar am piese în lucrul la domnul Alexandru Habrigiu. Se întâmplă la momentul așa potrivit. Este. Și așa este. Dumnezeu să-ți ajute să mulțumesc ajungi unde vrei și unde ți-ai propus. Ajungi că ești frumos, talentat. Mulțumesc. Da. Mulțumesc, Ioana. Mulțumesc, Ioana. Mulțumesc mult. Bună seara. Bună seara, Oana Cotorbaș. Bine ai revenit. Tineric de vreo 16 ani. Da, de vreo 16 ani. Bine v-am regăsit. Mulțumesc frumos pentru invitație. Vreau să vă urez la mulți ani, frumoși, voioși și mai ales sănătoși. Mulțumesc. Să ne cântați și să ne încântați mulți, mulți ani de acum încolo. Dumnezeu știe. Mulțumesc, Oana, mult. Mulțumesc tare mult. Cu mare drag. Mulțumesc, Ioana, Oana, pentru prezență. Mulțumesc. Celina Gherghelaș, sărbătorita noastră din această seară. Uite, florile și cadourile au fost primite. Să înceapă petrecerea, nu? Iar băutura și darul la sfârșit, nu? La sau cum se spune, da. La urmă. Așa, la final. Așadar, o să înceapă petrecerea noastră din această seară. Vor cânta invitații noștri pentru sărbătorita noastră și pentru dumneavoastră, cei care urmăriți această emisiune. Sănătos, dacă n-ai fost bucuros, ca să ai o floare în casă, să mănânci cu el la masă. Rămâi tată!
duși când a fac și plop puperi și răchita micșuneli. Soacra-i mândră și bățoasă că are noră frumoasă, bucuros junerili că l-așteaptă ghinili. Soacra-i mândră și bățoasă că are noră frumoasă, bucuros junerili că l-așteaptă ghinili. Ca să-i și de ajutor, ca noră de la fejor. Cântă lăutat pe prispă, soaca mică-i tare tristă. Se roagă la sfântul soare să țăieze oameni mai mari. Cântă lăutat pe prispă, soaca mică-i tare tristă. Se roagă la sfântul soare să țăieze oameni mai mari. Tulei mei faci, fata nu se mai întoarce. Și găința-i cumpăra, fata nu mai este a ta. De trei ori pe lângă masă, să spatim rău din casă, să rămână ghinili, să trăiască tinerii. Carare, tirilim, tirilirli, bucuros, nevoie mari, tirilim, tirilirla. Nu știu zău de bucuros, tirilim, tirilirli, că tot caută pe jos, tirilim, tirilirla. Când în stânga, când în dreapta, tirilirlirlirla, și nu nimerești poarta, tirilim, tirilirla. Trâgă cât-l ține gura, tirilim, tirilirla, când s-o gătit băutura, tirilim, tirilirla. Trâgă cât-l ține gura, măi bărbate, tirilim, tirilirli. Deși merge așa într-o parte, tirilim, tirilirla, că doar n-o dă boala în tine, tirilim, tirilirli, că tot te agăzi din mine, tirilim, tirilirla. Lumul noi cu chetrișele, tirilim, tirilirli, ca să t-nchedi șinele, tirilim, tirilirla. Ai ochii cât șepili, tirilim, tirilirla, și nu vezi cărările, tirilim, tirilirla. Ai ochii cât șepili, și nu vezi cărările. Cu băutură, tirilim, tirilirli, mereu bei piste măsură, tirilim, tirilirla, și cu cana și cu sticla, tirilim, tirilirli, dar treabă nu faci nimica, tirilim, tirilirla. Măi, eu năpădăile, tirilim, tirilirla, și nu măr găinile, tirilim, tirilirla. Din găini lipsă-ți vreo două, tirilirlirlirla, și cuibarul-i fără ouă, tirilim, tirilirla. Din găini lipsă-ți vreo două, și cuibarul-i fără ouă. Vidi paștili, tirilim, tirilirli, mi-ai vândut găinili, tirilim, tirilirla, și n-am ouă din roșit, tirilim, tirilirli, nici pască din rubinit, tirilim, tirilirla, ai cara din bătătoră, tirilim, tirilirli, și-ai dat pe băutură, tirilim, tirilirla, sufletul ne l-ai mâncat, tirilim, tirilirla, alar gospodar ne-am luat, tirilim, tirilirla, ai cara din bătătură, și-ai dat pe băutură. Când eram la mama fată, vineau flăcăi la poartă, mă luau la hor în sat, dar îmi era drag. Când eram la mama fată, vineau flăcăi la poartă, mă luau la hor în sat, dar îmi era drag. Și din tăți flăcăi ne-am ales unul frumos, avea o camură, era
sos. Și din toți flăcăii ne-am ales unul frumos. Avea o camură, era drăgăstos. Și ne-am ales barba pe plac, mă. Hai să ies în lumii cu drag, mă. Așa, așa, așa. Am fost și eu, așa cum am barbatul meu. Dar la hore nu mă duc și să nu rup papușii. Tânără am fost și eu, așa cum am barbatul meu. Dar la hore nu mă duc și să nu rup papușii. Spune-i măi bărbatii, banii pișii cheltuiești. Cât de atâția ani zici că nu ai bani. Spune-i măi bărbatii, banii pișii cheltuiești. Cât de atâția ani zici că nu ai bani. Și strângi bărbatii banii ghinii. Și nu te gândești la mine, măi, bărbat de bărbăță. Mă ține-i bărbatul acasă și la joc el nu mă lasă. Și crezi tu, bărbatul meu, faci cum îți spun eu. Mă ține-i bărbatul acasă și la joc el nu mă lasă. Și crezi tu, bărbatul meu, faci cum îți spun eu. Când-i și eu bărbatul ăsta și voi vorini, ia cu treci la horă și nu te opri. Când-i și eu babu, ai sta și măi vodini. Ia-mă, treci la hore și nu te opri. Și joacă bani înghesat și nu mai sta supărat. Așa, așa, așa. Măi, bărbatii, vină-ncoași, nu mă ține ca pe așii. C-o venit și rândul meu ca să fac și vreau. Măi, bărbatii, vină-ncoași, nu mă ține ca pe așii. C-o venit și rândul meu ca să fac și vreau. Nu mă o leacuță și-ți găsesc când atâlea. Ia-ți înainte, hai să-mi faci pe plac. Nu mă o leacuță și-ți găsesc când atâlea. Ia-ți înainte, hai să-mi faci pe plac. Și și te uiți așa la mine, bre. Nu mă mai scoate din șiri. Păi când din șiri din mă scoți, o-i pune mâna pe văd și-o râde din tine tăzi. Și numai așa. Tairam, tairai, diriram. Mai pijică la ochincă. Tairam, tairai, diriram. Și-ai să mergi la joc în sat. Tairam, tairai, diriram. Să bă stalba la pasat. Tairam, tairai, diriram. Ai grijă, leliță, hăi, lelieșoară frumoșă. Că când joc te vor mărfla, căi, lelieșoară, leli, hăi. Ca joc ești ca panavânt, lelieșoară frumoșă. Că șor să află că e în rând, lelieșoară, leli, hăi. Ai uita să pui pijica. Ai poate n-a crapa ochii-n palele șoarele. Hai, hai, de picul mea dealul lui. Tairam, tairai, diriram, îi văd măr să badin lui. Tairam, tairai, diriram, nu știu unde-l poartă dorul. Tairam, tairai, diriram, tari mândru-i bădișorul. Dealul din Ulburș la mine, măi bădișorul. Badișor, n-am să joc din loc cu tine. Badișor, bătiță, hai. Și-apoi nu știu cum ți-a și. Măi, bădiță, badișor. Când ar tu m-o învârti. Badișor, bătiță, hai. Vină să mă iei de acasă. Din nu mă fac dracoasă. Lieliță, toriță frumoasă. Hai, hai. Am tot stat badi la poartă. Tairam, tairai, diriram. Ochii roate, roate. Tairam, tairai, diriram. Poate, poate că-i venit. Tairam, tairai, diriram. Dar să slungi cărările. Tairam, tairai, diriram. Și-mi eu ți-ți fie și-n mân eu. Lelieșoară frumoșă. Că ai în sat cât e joc eu. Lelieșoară, leli, hăi. Că până vine badea. Lelieșoară frumoșă. Că muzeca n-a mai cânta. Lelieșoară, leli, hăi. Tu-ti sănătos, flacă. Că eu am badița-n eu. Tairam, tairai, diriram. Și pe badea îl zaresc. Tairam, tairai, diriram. Are mărsul ea gănat. Tairam, tairai, diriram. Of, cât mult l-am așteaptat. Tairam, tairai, diriram. Hai mai repede la joc. Măi, badiță,
mădișor. Mă fac pare și foc, mădișor, bădiță tăi. Destul te-am așteptat, măi bădiță, bădișor. De-am un vreo talpa s-o bat, mădișor, bădiță tăi. Am dat drumul jocului și din sufletul lui. Păi ne-am crapat o chincinii, da, ne-ai fa și altinii. Și-am zis și-a patru din lii. Un dor și un drag, măi, mi-e greu de ele să scap, of, of. M-o atins, ba, de un dor, măi, dragostea îmi dă o colbade. M-o ajuns, un dor și un drag, măi, mi-e greu de ele să scap, măi. Aleac nu ca să știi, țâșă noapte sveteagă, cum se fac badițe dragă. Ardă șetă ca vântașunii, badișei facu din mine. Mă usucă ca frunța-l vânt, măi, și tu badini și-un gând, of, of. Ardă-nșetă ca untajunii, badișei facu din mine. Mă usucă ca frunța-l vânt, măi, și tu badini și-un gând, măi. Da, este în casă, mărg la poartă, dar badița nu s-arată. Ui, mă uit lung la drumul mare, poate o vini calari. Și din noroc, măi, ard din mine un mare foc, badi. Zac și ardă din al tău dor, din o vii badeam să mor, of, of. Cântă micușii din noroc, măi, ard din mine un mare foc, badi. Zac și ardă din ta, măi, da, te-a sfârlit în foc și șar să n-aibă nimeni amar, măi. Dragoste te-aș lepăda că-i mută durerea ta, măi. Da, te-a sfârlit în foc și șar să n-aibă nimeni amar, măi.
fișor, mai tarara, rai, rai, ra. Parcă ar și câmpul cu flori, mai tara, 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 joacă horată țară, mai tarara, rai, rai, ra. Și din gură chiuind, mai tara, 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 ram tiri diri diri dira.
iar verde siminoc. Hai, trai tot să se te joc. Ești bună la carat, n-ai și ești la jucat. Eu pe mână te-ai roti, să te vadă satelit. Că din mândru te-am țasut și baier ți-am pusut. Asta-i bre, trai suța mea, ia ca așa și iar așa. Tari mândră îți die, ia ca așa și iar așa. Unii joc și mă învârtesc, ia ca așa și iar așa. Tă-ți trai suța gnochesc, ia ca așa și iar așa. Hai, hai, trai suță, roată, roată. Hai să te vadă lumea toată. Între-i stuță scoșurăsc și paralii nu găsesc. Ia ca ruminele lip, dar și ele or trebui. Cât banuță tăți-am dat, ruminele am cumpărat. Și sunt trai stă didisupt, din mamă calii ascund. Asta-i bre, trai stuța mie, ia ca așa și iar așa. Tare-i mândră îți die, ia ca așa și iar așa. Unii joc și mă învârtesc, ia ca așa și iar așa. Dă-ți trai stuța gnochesc, ia ca așa și iar așa. Hai! Eu păr trai stă-n baierată și în e să nu se vadă. Trai sta pistită tot duc, e m-a scoate din bucluc. De un flacă m-a zahaie, tot cu el o ialtoie. Nu să-l doare sufletul, dar să-i sântă baierul. Altă dată în loc să stie, din mine să nu o să ie. Asta-i bre, trai suța mie, ia ca așa și era așa. Tare-i mândră îți die, ia ca așa și iar așa. Unii joc și mă învârtesc, ia ca așa și iar așa. Tă-ți trai suța gnochesc, ia ca așa și iar așa. Hai, asta-i trai să nu-i desagă și-o duc lumii s-o vadă. Șugubiații trai sta mie, nu știu și-am mai pot să-nie. Joacă număr scuturat, parcă n-ai bani odat. Babilie să uită rău, cât de mândră o port eu. Să se uite cât ar vre, că asta-i trai stuța mie. Asta-i bre, trai stuța mie, ia ca așa și iar așa. Tare mândră îți die, ia ca așa și iar așa. Unii joc și mă învârtesc, ia ca așa și iar așa. Dă-ți trai stuța gnochesc, ia ca așa și iar așa. Hai, iute trai sta mie ca să treacă de ură, dar îmi place să joc de treabă, dar